Da. Aș vrea să încep printr-o poezie care am dedicat-o și am scris-o astăzi. Pe care? Whatever. Georgiana! Pentru Georgiana. N-a auzit? Pentru Georgiana. Georgiana. Georgiana e la bar. La mulți ani, Georgiana, azi e ziua ta. La mulți ani! La mulți ani. Da, bun. Georgiana se numește poezie. Și începe așa. Sarcasmul tău mă inspiră și ador conversațiile noastre. Prin tine o altă lume aspiră către înălțimi celeste. Deci asta e o poezie mai siroposă. Printre păcătoși și îngeri, noi suntem rasa pierzătoare. Ca o barcă printre nuferi, alunecăm prin viață stingheri. În ochi ți-am citit paradisul, era într-o poză la Avatar. Lângă tine mi-am trăit visul și nici nu m-am simțit murdar. Nici nu știu câți ani faci, dar tu știi că-s doar detalii. Mi-e dor să văd cum te dezbraci de gânduri, patrii și mitrali. Asta e nașul! Aduce! Dovada iubirii. N-am o de cadou. Să încep cu... Din seria poeziilor Tumpiteu, să încep cu o poezie care am scris-o ieri. Ce zice Ordinarul? Bună asta. Ordinarule, cum îți bei tu din sticla de bere și cum te uiți tu în ochii altora și streși mâinile cu entuziasm bolnav. Prădătorule, cum îți urmărești tu victimele și îți plănuiești fiecare mișcare și ți-e atât de frică și arunci cu priviri ideale? Josnicule, cum îți dorești tu să fii înjosit și cum îți construiești tu deznodământuri murdare și îți lovești tu testiculele de bărbia ei? Nemernicule, cum privești tu prada ucisă și te umpli de mândrie nejustificată și îți desfaci a doua bere. Nemernicule! Josnicule! Așa. Nu pierde firul acțiune. Punctul culminant. Asta este ceva poetry slash proză. Nu știu ce, în fine. Se zice frică. Da, ce mă zice? Așa, frică. Frica nu are corp, miros, față, substanță. Este un spațiu, este o posibilitate, o energie potențială. Ne reduce fericirea la un singur moment, ne culcăm și schimbăm lucrurile în locul lor. Frica este motivată de nevoia de a menține totul la locul lor. Por favor, una foto. No. No hay batería ya. No hay batería ya. Așa. Frica este motivată de nevoia de a ține totul la locul lor. Dar ne lăsăm simțurile unor factori exteriori. Ne închinăm acestor factori. Ne predăm lor fără ezitare. Crezând că ne pot aduce siguranță. Ne bazăm pe o nesiguranță inertică. Crezi că nu poți trăi fără acel moment. Rațiunea se retrage într-un moment. Te distanțezi de realitate constant. Și iei decizii bazate pe frică. Frica noastră este transformată în manie. În tot ce ne scapă printre degete. Mania ne transformă în ură. Și ura arde gâtul când scoți țipete de disperare. Urăți să pierzi ceea ce cândva ți-a aducea fericire. Și în acele momente îți găsești prietenul cel mai fidel. Suferință. Vrei să te justifici, vrei să dai o explicație, crezi că ești acolo, crezi că ești la fel. Fiecare cuvânt exprimat în disperare confirmă o schimbare. Nici o taină nu are sens, nici o furie și nici o străință. Imperiul nostru și clădirile noastre vor cădea inevitabil. Spune da hazardului. Spune da hazardului! De la cine asta? Are și s-a rușinat. Asta îi zice angajat cu normă. Asta-i dat ei. Limitezi excese, explorezi dimicuri, alimentezi abcese și tocesc cas cu sișuri. Buzele cireșe îngână adulterul, roadele culese tristelor avorturi. Promisele progrese desenate pe brelocuri, pierdutele succese prăbușite pe alocuri.
Și asta este o poezie inspirată din experiența mea în Bulgaria, de curând avută. La beție. Da, așa. Nu știu ce o să înțeleg în ea. Frați de cruce se reîntâlnesc într-o aventură epică pe plaiuri subdobrogene, călare pe cai, iepe și mânși, rup la anumple în lung și în lat, cu spade lungi și teci adânci, lovesc împind vânturi prea din. Fără curent și apă, fără benzină și gaz, fără cerul și o groapă, căscăm gurile într-o clipă de răgaz. Luminile cerului bulgar, în ochi se vede pasiune, cuvânt creștin sau bulgar, nu înțeleg cu bob. Simțiri cutremurătoare, frunții crâncenate, durere în palma dreaptă, zeii vor dreptate. Lovesc cu dragoste vecinul meu slav. Îi dau cuvinte ploate din palma mea dreaptă. Frați de cruce pleacă. Se uită înapoi, își salută pseudo-inamicii, își iau pălăriile prăfuite, se urcă pe caii prăfuiți, pășesc pe drumuri prăfuite, soarele e prăfuit, așa zisa societate îi așteaptă, caii din mizerie se adaptă. Bravo!